pușează, ești nebun la cap! în poziție. Ok, eu nu mă cert. Alt F10. Ce raider? Mi-a dat cap! Futus! Joa, nu cred. Mi-a dat pic. Da, știam. Cine e sus, duță? Eu sunt Baia, la 2. Oile mele. La bine! Unde? L-am omorât, l-am trosnit deja, e ok. L-am potolit repede. Cu shotgun-ul futut. Ăla-i player. Vezi că mor, intră înăuntru. Copilul mă de. Coaie, trecea unul cu repede, ce pula mea, nu mai urla când îmi trecea cu repedeu, coaie, ești... Ich zuckerfreier Coca-Cola, der Weg, wie ich es leicht bin und Zero Bock habe. L-a omorât? Am întrebat care e în cap. De 3 ori am zis că sunt pula mea, dă-o pula mea sau dau asta și Coaia a zis că mâine. e în capă. Coaie, de 3 ori am zis în pula mea, cine dracu intră fără să... Cine trece pe lângătuță fără să-l omoare în pizda mamii lui de joc să mă fut asta și mâine. Dă-o dracului sau... Ce vă speria să fac pula? Dacă am dat. Tu-l vezi cum stă? Mâncați și pula, de când stă ăsta aici? Ia-o-l. Ia, fii atent. Mi-ați făcut pachet? Ia, opa! Alte 10. Mare. Da, mă, ți-am făcut pachet, doamne ferește. Știi ce era ăla? Ce era, mă? Bă, l-a omorât ceva! Stai, stați nemișcați. Dai, mă! Nu! Jocul ăsta e ultimul rahat de joc. Este ce... Da. Hai la paină. Works for me. Coaie. O bere! În 7 secunde plec. Dar nu cred că se mișcă în timp real, sau? Dă un pic cover fire. Stai că l-am și plăcut. A, nu, n-am bani. Aveți bani, mă? Cât costă? 50 de mii. Aoleu! Gabi, tu stai bine? Aoleu. Ce? Lutează Da, asta e de camera n-are. de lângă, camera de lângă, știu. Nu te treacu de prost. S-o căca pe el. S-a căcat un pic pe el. Oamenii mei au stat în cur fără să fac un sunet. Du-te, dracu, de prost. Coaie. Omorâl! Am Ce murit gata. prost! Ce Păi, prost! n-am știut că o arunca grenada, am crezut că s-o retras. 2, 1. 1 și... Am văzut și pe tine. Oh! Care merg pe est și se dea în pace și se bată dusă cu fantomele din capul lui. Și apoi, de ce nu face loot? L-am văzut. Pe mine m-ai văzut? La mine am văzut ceva. Ce înseamnă că zice la mine? L-am găsit, mare. L-am văzut. Bă, voi sunteți la parter cu mine. Nu, coaie! Hai pe aici. Du-te, Du-te, hai.